Bună este Dumnezeu. 11 metri pentru cei cu cernici. La mulți ani, dragi tovarăși și prietini, este 1 mai și vouă, boanghelilor, hai, treacă de la mine, adică și la tovarășul Pascanii. Eu speram să se golească orașul de 1 mai, nu s-a golit, din păcate. Pensionarii erau la treabă, de dimineață nu puteai să te urci niciun autobuz. N-aveai nicio șansă, am venit pe jos. Cred că o să avem o vară foarte frumoasă, căldurile 50 de grade și mai sus. Aia de la INMH vor spune că sunt 15. Știți unde măsoară ei temperatura? Au pivniță unde țin vinul. Pe undeva prin pădurea Snagov sau Săftica. Acolo măsoară. Mie mai place cum spun ăștia. Se înregistrează nu știu ce temperaturi, niște temperaturi mari pentru această perioadă a anului. Păi și mă gândesc, ce rost are să mai spui pentru această... Dar dacă vor să ne facă o informație, că lumea putea spune așa. Se înregistrează 20 de grade, temperaturi mai mari decât ar trebui în această perioadă anului, dar mici pentru o altă perioadă anului. Dacă tot pentru iulie ar fi mici, pentru ianuarie ar fi mari, da, sunt mari, punct. L-ați auzit pe colegul meu, Bărbosu, de la Kamikaze. Salut, Bărbosu, bine ai venit. Să trăiți, bine v-am găsit. A venit să îmi dea o mână de ajutor. Radu Banciu lipsește. E plecat un picuț din localitate. Sper că nu s-a dus la Mamaia. S-o fi întors la Târgu Mureș la părinți câteva zile. S-au strâns toți toți turiștii pe litoral, să știți. Mii, zeci de mii, cum ar fi zis Florin Mitu pe vremuri, mii de oameni ai muncii au ajuns la Mamaia. Unde s-o duce, frate, că el mai au nici plajă. Și acum o să auzim la telejurnale. Gradul de ocupare al stațiunii, hotelierii își freacă mâinile, sunt prețuri pentru toate buzunarele. Ei, ca să înțelegi de ce avem așa mare succes cu litoral, te mi-a povestit un prieten care își căuta, el cârciumar. Căuta un loc în vamă, să deschide și loc cârcium acum. Vara a mai făcut asta. În trecut are o cârciumioară prin București, în gașcă de prieteni. Mai nou, nu mai e la modă să plătești chirie. Trebuie să semnezi un fel de contract de asociere cu proprietarul pe nu știu câți ani și să-i dai și avans mare. Lui a cerut una care își păgăreasă pe la primăria din Mangalia, am înțeles, funcționară. Și pe aia avea casa, gata, avea da, loc. Da, da. Aia s-a împrumutat de la bancă vreo 800 de mii de euro. Eu nu știu cum o reușit ăștia, frate, că eu pot să iau 800 de euro de la bancă. Deja, astea sunt sume pe care nu mai prost să fii să le mai dai înapoi. Deci nu e ca la dinică datoriile. Păi nu, nu o să le dea aia înapoi. Și i-a cerut 70 de mii pe var. Avans, da. Sau numai avansul. Avansul. Să-i dea 70 de mii de euro. Ăsta a rămas cu gura căscată, n-a avut replică. S-a gândit vreo 10 minute, bă, asta o fi nebună. Să nu-mi dea cu ceva în cap. A făcut cineva mișto de mine, m-a trimis la asta. Dar n-a început criza acolo în Vama Veche? Nu, n-a început criza, frate. Păi de-aia merg cârciumile așa de bine. Și mai stătea la discuții cu ea, s-au asociat, vezi, doamne. Până la urmă a convins-o să facă o probă cu de 1 mai. Nu-i de avans, să vadă dacă... cum lucrează împreună. Și aia zice, bun, angajați ai, nu? Am. Câți? 15. Câți? Ce să faci cu 15 oameni? Am închiriat un restaurant. Păi ce, eu am avut 3. Păi da, dați, nu cârciuma închisă. Păi da, că n-a mers. Păi, dar era bine, da, și 3. Da, dar ce salarii le dai? Păi bucătarului îi dau 12 milioane pe lună plus șpaga. 12 milioane păi pe lună? Păi și bucătarul ce șpagă să ia sărac? Da. Ca să nu scui pe mâncare? Sau ce și part șpaga, probabil, cu ospătarii, cu barman. 12 milioane, pe eu le dădeam 4. Păi da, cu coană, că de-aia au plecat 10 bucătari numai anul trecut de la tine. Ma. Pe urmă, păi bun, și unde-i culci? Zice, eu știi cum de făceam? Plagi. Că am și o discotecă. Să închidea discoteca și la 4 dimineața îi culcam pe canapele. Bine că nu închidea cârciuma. Acum, v-ați dat seama, bă, de ce servirea era impecabilă întotdeauna la noi. L-am obosit, morți de foame, de sete. Ultimii sclav de pe lumea asta. Îți dai seama că săracii chelneri îți mai mâncau și din, îți mai mușcau și din mititei aia pe care ți-i aduceau. Păi zice, dorba că erau rupți de foame, bă. Chiriile mari, nici nu mai poate fi vorba despre chirie, ăștia vor sute de mii de euro, așa că de-aia sunt prețurile atât de mari, bă, la noi. Nu merită, frate, să te duci.
Mamaia nici vreau să-mi imaginez, dar dacă în vamă trebuie să-i dai 70.000 avans pe un contract pe 5 ani, dar tu poate dai, poate crăpi, dai colțul la anul, cum faci contract pe 5 ani? Deci numai așa vrea pe 5 ani? Da, nu se poate altfel. Și ăsta m-a întrebat în stânga, în dreapta, cam la fel. Așa e moda la ei. Și îi povestea, și nu mai fac de-astea cu chirie, că mi-am luat destule țepe. Păi cum v-ați luat țeapă? Păi uite, anul trecut a venit, a funcționat toată vara, mi-a plătit chiria, dar după aia n-a mai venit. Tai să deschidă și așa. Deci asta era țeapă pentru ea, știi? Păi poate o fi murit, mă, de unde știi? Deci așa e, mă, la noi. Ca să știți cum funcționează lucrurile. Dar asta mi se pare interesant, că ea ține trei oameni și nu paznici ca să stea la închis. Să stea închis, probabil da. Sunt capabili și aia, adică nu stă închis aiurea așa. Deci e clar, asta nu va plăti în veci banii înapoi băncii, că nu are cum. Dacă nu vor funcționa, a construit eu 4 sau 5 spații comerciale, am înțeles. Dacă alea vor rămâne închise, ea nu scoate banii. Bine, acum spații comerciale, văd că e un pic exagerat, că nu e comercial deloc. Nu e comercial, acolo, da. E exagerat spații comerciale. Da, bă, o șpăgărea asta de asta de la primărie. Îmi dau seama cât ți-or cere politicienii, că mulți și-au cumpărat pe acolo terenuri și-au construit diverse pe terenurile alea. Vă seama că ajungi la un senator cât îți cere dacă asta ți-a cerut 70.000. Deși asta fiind de la primărie, cred că are alte instrumente. Eu cred că o să facă cum era pe vremuri, când venea doamna învățătoare la catedră și spunea trebuie să cumpărați bilete la teatru. Mai ții minte? Da. Vrei, nu vrei? Sau mai era câte o revistă, nu știu, revista Șantierului Naval. Dom'le, trebuie cumpărat. Mă aștept că asta la primărie să dea o circulară de interior acolo. Hotărârea de Consiliul Local din 8 mai, așa, toată lumea, toți cetățenii, dacă vor să obțină aviz de gaze, trebuie să bea o seară în cârciuma cu tare. Și aia, cred că o rentabilizează în felul ăsta. Dai și o regulă că a fost o explozie și toată lumea trebuie să-și înnoiască avizul, nu știu, de gaze, de curent, găsești tu ceva, de canalizare, până la 1 iunie. Eu cred că am asta văd soluția la banii ăștia, că altfel... O să fie jale. Ca să știți, dacă vă duceți în vamă, nu o să aveți unde să mâncați, să beți, probabil nici unde să dormiți, că pe plajă nu o să fie loc. Intrați și voi în primul cort, acum cum vă fi norocul. Vreți să-mi dați peste unul înalt și tatuat. Că s-a mai schimbat lumea și pe acolo. Acum e plin de manelari. Doamne, de ce s-or duce? E Bulgaria aproape, bine, și acolo e cu călărea la mare. Dar sunt prețurile un picuț mai mici. Și nici nu te umpli de râie dacă dormi într-un motel de-al ălora. E tot aia, că e plin de români. Stați liniștiți, se vorbește limba română, n-aveți nicio problemă acolo. Cred că nici măcar angajații nu mai sunt bulgari. La bulgari și tot români. Bine că totuși patronii sunt bulgari. Da, sau nemți. Sau nemți. Am rămas mult în urmă. Așadar, 1 mai pe litoral, hotelierii din Mamaia se declară pregătiți să facă față celor 250.000 de turiști. Da, așa au estimat ei. Așa au zis. Da, noi avem și consultanți de ăștia beton, frate, în România. 250.000 de turiști sunt așteptați în Mamaia. Unde dracu să intre, mă, 250.000? Da, eu aș întreba altfel pe ăștia care stă tot laudă să-mi spună turiștii care apar în facturile hotelierilor. Că dacă te duci și întrebi cât 25. Au facturat anul trecut, au câte 30 de turiști pe vară, toți. Să știți, domnul, că n-a mers. Nu mai merge cum mergea. Am avut 3 camere ocupate. Atât apar în acte. Dar bine, se descurcă ei, nu vă faceți griji, pentru că ăia de la garda financiară au oricând cameră moca, OPC-ul la fel, așa că își permit să treacă ce vor ei în factură. Și eu cred că până să aducem patroni nemți, cum au făcut bulgarii, să aducem măcar garda financiară de la nemți. Sau nu știu, ăștia de la toate mișcă. Mamă, păi este răzmeriță. Dacă intră ea, dacă aducem garda financiară de la nemți, pentru că n-avem destule pușcării să intre toată lumea. Nu știu cum am putea să o rezolv. Uite, în hoteluri. Vorbim cu hotelierii să-i și primească pe deținuți. Păi cred că ar fi mai rentabil. Ce vrei? Pușcărie să... privată. Vrea să luăm pauză, domnul din regie. Bine. Bă, frate, cum e să scrie oamenii că stau acasă, da, pe Facebook și tu să fii la muncă de 1 mai? Nasol, nu? Uite, hai că vă învățăm noi cum să faceți să scăpați de grătare, care nu mai suportați grătarele și manelele. Păi puteți să vă duceți de pildă în județul Vaslui. Acolo nu mai sunt grătare. De ce? Nici nu mai au ce pune pe grătar.
oamenii. Eu zic că se descurcă. Cred că numai în curtea lui Porumboiu acasă mai sfurie ceva. Eu zic că să mai bat, să mai clesesc ce să e prea, porumb. E prea bogat Porumboiu ca să mai fi rămas cineva cu bani în buzunar în județul Vaslui. Eu nu cred chestiunea asta. Cred că acolo este. De obicei așa se întâmplă. Unde vezi un bogătan de ăsta mare, în jurul lui e pustiu. Acum nu zic că domnul Porumboiu nu e om de afaceri. De unde și vorba, la umbra marilor miliardari nu mai crește nimic. Nimic nu crește. Mai puțin la domnul Țiriac. Domnul Țiriac, am înțeles că se dă și primă de Paște și de Crăciun. Se dau și oameni afară din când în când. Dar acolo mai crește câte ceva. La Porumboiu, din câte am înțeles eu, nu. Nu știu cum o fi la Pinalti ăla, mai e ceva prin Piatra Neamț? Mai e primare? E în cont. De câți ani e ăsta primar, frate? De foarte mulți ani. 30. De pe vremea lui Neanicu. Nu cred că de pe vremea lui Neanicu, că e tânăr. Nu cred. Cred că mai sunt. Mi se pare că era unul prin Argeș pe undeva, care avea vreo 30 de ani de primariat la alegerile din 2008, dar nu cred că mai avem. Cred că biologic sau... au rămas copiii. Asta e altceva. Să nu avem în momentul de față niciun recordman de ăsta. Primar de pe vremea lui Neanicu. Tata Jean, de fapt, ar fi putut. Ei pe la țară, nu știu cât de primari. Șmecherul la țară, din ce mi-amintesc, era șeful de CAP. Da, ai dreptate. Nu, primar. Ăla era, da. Ăla era. Și șefii de CAP s-au transformat pe urmă în primari. Adică a migrat puterea. Bine, nu știu, eu din filme înțelegeam altceva. Că inginerul șef. Agronom, nu inginerul agronom. Agronom, da. Agronomul era și cu învățătoarea. El, agronomul, era mai mult eminența cenușie a comunei. Ăla era fiind hosul. Și singurul cu diplomă de acolo. Hosul era agronomul de obicei, da. Cel mai mare inginer agronom din istoria cinematografiei mondiale, cred. Da. Hosul asta e, dacă există pe IMDB, dacă or fi secțiuni cu cel mai tare gangster Al Pacino, cel mai tare așa, ăla, cea mai mișto femeie Emanuel, este cel la rubrica cel mai bun inginer agronom din cinematografie. Da, și Mircea Diaconu. Dumnezeu să-l ierte. Mircea Diaconu nu s-a ridicat la nălți. A fost în ăsta era veterinarul de obicei, Diaconu. Ah, da, da. Dar a fost odată parcă și inginer agronom. Deși nu fi fost chiar în buletin. Veterinarul era foarte tare atunci, că nu prea să găseau ouă, carne, lapte. Acum, de când e mai modern și totul e pe vegani, pe soia, grâu, nebunii, a câștigat enorm în economie ca status ăsta, agronomul. Acum nu, mai inginer ăsta, medic veterinar, ești praf. Te duci dacă vii cu o fleică de porc în America, să zic că tu ai fi medic veterinar la un CAP în America. Dacă furi și tu un porc sau ceva și te duci, nu se uită nimeni la tine. Dacă ești inginer agronom și vii, am ceva pe bază de soia, de vegan, ești... Atenție că și pe Valea Prahovei e groasă, să știți. Și că începe coada de pe undeva de la piața Matache, ce mai fi rămas din ea, și se tot duce așa până la Predeal. De la, între Predeal și Brașov ar fi mai ușor de circulat. Băi, acum eu cred că și oamenii ăștia ar trebui să înțeleagă cumva că dacă asta e infrastructura, poate nu e bine să meargă toată lumea în perioada asta. Eu și pe ăștia care spun că s-au blocat la mare. Bun, domne, nu plătim taxă de autostradă ca în Franța, ca în Italia, ca peste tot. Dar ei spunea așa, mergeți gratis, dar plătiți taxă dacă vă aglomerați. Am prins aglomerație, frumos, vine motociclistul de poliție să poată trece pe între ei și le taie chitanță, 30 de lei. Păi, domne, ce să fac, că e aglomerație? Nu știu, nene. Deci să nu te prind că te aglomerezi. Ți-am pus la dispoziție gratis autostrada, te descurci. Ca și cu zăpada, știi, pleci de nebun. Asta e, stai acasă. Da, nu știți mai deștepți oricum decât grecii. Uite, în Grecia, ce că e grevă. Cum să faci grevă generală de 1 mai? Care oricum e zi liberă. Atunci ai dă și pe ei la televizor. Deci îți dai seama că sau... Asta mi-aduce aminte de gluma aia din Divertis, când făceau ei grevă într-un sat. Și ce ați făcut, domne? Păi, noi întâi am vrut să blocăm șoseaua, dar pentru că pe la noi nu trecea nicio mașină pe un sat, după 5 zile de blocat șoseaua ne-am dat seama că nu avem niciun impact. Și l-am sunat, l-am urcat pe Valerică pe stâlp și a pus mâinile pe firele de telegraf. Păi de ce? Păi am zis, am citit undeva, am zis să întrerupem accesul la informații.
Și ce a făcut? A pus mâine pe și l-a aruncat de acolo, că erau file de înaltă tensiune. Deci cam așa și cu grecii. Nu-i dă nimeni la televizor, știi, în Germania, să-i preia. Și au zis să-i... De fapt, eu cred că ar trebui să-și cumpere, mă, ca să aibă impact astea. În pauza meciului Bayern München-Barcelona, sindicatul sau ăștia care organizează bătăi în Grecia, să intri și ei cu reclamă, ca la Super Bowl, știi? 5 minute. Și strâng bani și, păi, promovează eventual un interviu, știi, să vorbesc, să-și pună și în piept cu sindicatul la conferința de presă, să iasă ăsta, zi, cum îl cheamă, antrenorul de la Bayern. Iub Heynckes, da. Să aibă cum aveau piloții de Formula 1 pe căști, știi, reclamă, la Marlboro, la nu știu ce, la service, la aia, la aia, să aibă și ei. Sindicatul din Grecia, vă rog, mutați pe canalul 3. Doamne, ce proști sunt și grecii ăștia. Grevă de 1 mai. Păi în zilele lucrătoare, bă, se face greva. Îți dai seama că ăștia sunt cam ca... Bine, fac grevă toți șomerii, știi? Șomerii. Cam asta e. Grevă general. Cum am văzut că era la noi ăla care tot făcea scandal cu... Cum îl chemam? Dogaru. Marele colonel, asta odată era mișto că era colonel, mă rog, el a fost istoric, a fost colonel la muzeul de istorie și i-au dat grade, că probabil se plimba printre tunurile alea pe acolo. Și el reprezenta societatea civilă cu gradul de colonel fiind el. Una la mână și a doua la mână, ce mi-a plăcut, el era șeful sindicatului militarilor în rezervă. Păi mă, rezervă nu înseamnă că e șomer. Sindicat, din ce știu eu, înseamnă o asociație de oameni care muncesc și își apără niște condiții, drepturi, salarii, deci delegat de muncă. În rezervă, așa și grecii cu... Sunt sindicatul șomerilor. Știi că la noi patronatul are sindicat. Singurul sindicat din România e al patronilor. Restul nu sindicate, ați fi serioși. Cred că și acolo e golănie. Ai văzut ce? Asociația patronilor din România are pe post de șefe așa, bă, unu și unu. Numai businessmen grei și oameni foarte inteligenți, Vasile Turcu. El e? Da, ăsta cu porumbul, cu sfecla, cu Nicolae, cum îl cheamă. Are și patron la Astra. A. Nicolae sau Nicolae, nu mai știu, că-s mai mulți. Ăla de, la... de la Brașov. Nu, mă. Nicolae, parcă ăsta e Nicolae totuși. Mă rog, ăsta cu Vasile Turcu și mai era, mai e încă o mufă. I-am văzut în prezidiu. Săptămâna trecută au pus-o de o ședință, s-a televizat, au plătit să-și facă un picuț de reclamă. Și mai era cineva. A, fostul soț al lui Gigi Nețoiu, Luchi Georgescu. Ea era soțul. Știi că l-a bătut și l-a dat afară din casă. Nu știu. Acum vreo 2 ani. A venit beată. L-a luat pe ăsta la bătaie și l-a aruncat pe ușă. Pe geam, nu pe ușă. Da. La bă, arăta săracul Nețoiu, ochii umflați, se ferea de camerele de luat. Vede, nu mai. A apărut peste tot. Erau tabloizii după el, ciopor. Cum o să vină nevastă ta beată acasă și să ia la umor? Dai seama să te scoată și prin geam. Nici nu poți să reclami la asociațiile astea de... Păi nu poți. Să te duci la un ONG, bună ziua, în ce problemă? Violență conjugală. Da. Și ați venit să vă autodenunțați. Nu. Da ce? Dom'le, cum să vă zic? Mi-e rușine să vă zic, da. Deci... Știți, eu am o soție așa mai... Faceți... Mai aprigă un pic. Faceți schema, vă rog, pe procesul verbal. Aici schema, aveți un loc așa pentru desenat. La constatarea amiabilă. Desenați-ne, vă rog, aici. Cu ceva, da, cu pumnul. Dar da, de la ce v-ați luat? Nu știu, ne, că nu i-am făcut nimic. Și pormă văd intrând capitanul, știi, tablagiu, care n-avea ce face, încerca să ia procesul verbal și intră. Hai, că n-avem timp de pierdut. Marș de aici, vezi, îți dă treaba mai tare. Vedeți, voi există... Totdeauna se compensează cumva faptele rele în viață. Să fii securist, fost mar de Iași pe la 21, sper să bată nevastă ta, bă. Mai mare rușinea. Deci asta era. El mi se pare că nici mare securist n-a fost așa după figură. Cred că se dădea. Da, milițian. Se dădea. Sat el să se înțeleagă. Eram greu, pot să vă zic. Era milițian de încolo. Nu l-au... Cred că el s-a lăudat tot, mai ales după Revoluție, știi? S-a dus, hai domnule, nu m-a condamnat și pe mine, deci am fost securist, visul lui, știi? Spre deosebire de Michi Șpagă, cu replica antologică, dacă mai țineți minte, când începuseră ăștia să-i verifice la CNSAS, cu care a fost, care n-a fost. Și a fost, asta mi-amintesc, antologică, plin de ziariști, iese Michi Șpagă de la audierile alea de 2 ore,
Și când a intrat a spus, n-am avut doar nicio legătură, n-am fost nici informator, n-am fost nimic. Și când a ieșit în ușă pe scările alea în fața 48.000 de microfoane, a spus mirat foarte frumos, m-au găsit major. Cum ți-a găsit? Pietre la rinichi mi-au găsit glicemia mare. Nu m-au găsit major, deci nenorociții de securiști îl făcuseră major până 80, fără să-i spună. Dom'le, nu știu, m-au găsit major. Păcat. Și acum ce regim trebuie să țineți dacă v-au găsit? Da, Luchi Georgescu se pare că e un om foarte violent. Că uite și domnul Marian, colegul nostru, ne zice despre... Și prin publicitate mai bătea art directori, da, creativi de ăștia. Mă, că nu ieșeau reclame. Măi, aici, scuze, mă, aici... Știu ce vrei să zici. Nu, aici nu cred că trebuie să judecăm. E foarte bine, uite, vezi, sunt și... Nu, lasă că eu nu o cunosc pe doamna asta, dar cred că știe ea ce face. Nu, eu zic să nu ieși cu ea în oraș, că nu se știe. Băi, eu zic că dacă te descurci așa și nu ești genul... Eu am văzut-o, să știi, are, da, brandul, se vede că se duce la sală. Tăticule. Și pielea de pe mâini bătătorită, adică se vede că au fi avut o copilărie grea acum, nu? Pe de altă parte gândește că poate să fie și ceva mișto să ai o astfel de nevastă, că poți să mergi cu ea la șpriț și stai liniștit. Dacă face urât la băutură, poți să stai cu frică în casă, vine aia și te ia la omor în fiecare seară. Mă, tu ieși, o scoți și pe ea în oraș, dacă frunți ospătar ceva te supără, mai ales până ăștia care n-avem fizic, iarăți, Luchi, el! Sau îi spui, deci te rog foarte mult berea să vină draftul de bere cât trebuie, deci pe vezi că-s cu nevastă. Zi lui bucătar că sunt cu nevastă. Ăștia-s mari noștri oameni de afaceri, bă. Vasile Turcu, prostul, mă scuzați, e un om mai naiv, vroiam să zic. Și cu Luchi Georgescu asta care își bate bărbații, plus Nicolae ăla care era indignat că... Eu cred că ea merită, adică din ce spui tu pare o femeie independentă. Da. Stăpână pe cariera ei, pe viitorul ei, pe... deci cred că e genul de... În orice caz, dacă a bătut câteva fufe de pe la agențiile de publicitate, nu ne supărăm. La fufe intră și bărbați. Normal. Revenim. Aoleu, m-am speriat, am crezut că s-a mai prăbușit o croitorie în Bangladesh. Dar nu știu de ce știrea de săptămâna trecută a reluat-o Mediafax-ul azi, sau dacă cu două săptămâni. De tot numără morții. Am crezut că a mai căzut. Cu ocazia zilei oamenilor munci. Da. S-a prăbușit cu unii care munceau. Da, ăia Bangladesh muncesc, dar oamenii din Bangladesh care au venit la noi nu muncesc. Sau, s-a pierdut tradiția. Cred că alta explicație. Ăia se mișcă atât de greu încât au murit de-abia acum. De când au căzut, sunt leneși. La nemți cade clădirea azi, în secunda doi au murit toți. Și la japonezi. Ei săraci mai stă, s-a mai gândit, a mai frecat, au murit după o săptămână. Dar chiar, de ce n-am organizat și un maraton pentru morții din Bangladesh? Care au fost 300, nu 3. Da, adică ăia de ce? Nu și merită, altceva, mă, atenție, i-au murit muncind pe un dolar săracii pe zi, în timp ce erau la distracție, la alergat. La distracție, da. Îți dai seama cum au primit știrea familie din Bangladesh? Undeva la mama naibii, unde niște oameni dau pe o pereche de Adidas, pe care noi îi facem pentru un dolar, ei dau 300 de dolari, au murit, ce zic, m-au întrebat cum, ei muncea, că îi văd transpirația acolo. Nu, ei ieșiseră să alerge. Adică de ce să alergi? Ei nu muncesc. De ce să nu mai transpiri? Nu, ei în timpul liber fac mișcare. Ce înseamnă asta, domnule? Dar să știi că nu e o tragedie. Când ai 50 de copii și primești știrea că au murit 5 și a căzut un acoperiș, pe... asta e moarte ușoară. Da, dar mă gândesc la copiii care n-au decât un tată care muncea acolo. Adică n-au mai mult stat. Nu, că la ei am înțeles că la 14 ani ești la pensie. Așa e acolo, Bangladesh. Dacă te-ai ținut, te-ai ținut de treabă, dacă ai frecat-o până facultate până la 8 ani, dacă ai ars-o până patru facultăți. Așa te-a prins 8 ani în anul 4 la electrotehnică și în anul 3 la jurnalism, nu mai... Păi tu vezi pe ai lor la noi acum. La fel, pe la 3 ani deja intră la facultate. 3-4 ani, nu, mai mult nu durează. Băi, la nivelul facultăților, să știi că nu mi se pare atât de greu la ce examene să dau la facultate acum. Îl bărfeam pe Vasile Turcu. Hai să, poate ați uitat, să vă povestim, în caz că ați uitat, că a fost acționar la Dinamo. Ce au făcut ăștia? Mă, nici partenerii de afaceri, vorba vinea lui Copos, n-au luat țepe cum a luat Vasile Turcu. Se ținea ședință, să zicem, Consiliul de Administrație. Ăsta era rolul Vasile Turcu acolo. Ședință, ia să vedem. Încasări avem.
Îi zicea unul. E turcu aici. Da, n-avem. Bun. Ce cheltuieli avem? Ia să vedem. Păi avem factura. Badea, ăsta fiind badea. Ăsta badea, da. Deci încasări n-avem, că era turcu de față. După aia numărau ei ce era de încasat. Avem cheltuieli, dar păi avem factura de la gaze. Cât? 200 de milioane. Vasile, e o problemă. Nu, domn președinte, zicea Vasile. El plătea tot, mă, și gunoierii. Stai seama, mă, sărac. L-au făcut praf. Deci eu mi-l imaginez cum se bucura el, ce spunea nevasta. Măi, am cunoscut niște... El când a văzut că au ia cravată, prima chestie, a zis, gata, aici, cât costă, oricât. Cred că-i povestea lui nevasta. Băi, am cunoscut niște oameni, a zis, deosebiți. Adică, băi, n-avea o urmă de motorină pe mână. Avea mâinile curate, fără vaselină, fără nimic. Pare că sunt intelectuali din ce văd eu așa. Cred că s-a pozat cu mâinile lor. Era primul loc de muncă în care oamenii nu erau murdari pe mâini. Cred și eu că a fost impresionat. Badea fusese generele lui Dincă, bă, stați un pic. Era oricine. Cred că și în asociația asta oamenilor de afacere a ajuns el la prezidiu acolo. Sau le-a fi făcut la ăia niște lucruri de construcție. Asta l-au pus, mă, să plătească. Probabil ca un sediu undeva, nu? Cred că plătise, exact. A construit ceva, a turnat vreo șapă autonivelantă și când a venit și el, bună ziua, banii ai mei, măi, Vasilică, uite care-i treaba, a fost și cald zilele astea și noi n-avem bani ăștia. Cam așa. Băi, tu știi că a fost, ai văzut ce căldură a fost zilele astea? Așa, și? A întrebat el. Păi, de la căldura asta noi chiar nu putem să-ți dăm bani. Bine, s-a gândit un pic că nu se leagă, dar a zis, bă, că stai om deștept. Uite cum facem, mă, Vasilică, vezi masa aia, care? Masa aia de sus, de acolo, așezată pe postament. Ca cum ar fi o catedră. Așa, cum îi zici tu, catedră? Ca la catedră, da. Cu fața aia, cu pătura aia pusă pe ea, așa, purpurie. Vrei tu ca să stai acolo în schimbul ăla? Adică ce te facem un fel de vicepreședinte? Ce-i asta? Ceva mare de tot. Adică ca un învățător ar veni. Ca un învățător, mă, Vasilic. Și stai acolo și... Bine, domn. Și l-a pus așa și ce trebuie să fac? Nimic. Nimic nu trebuie să faci. Tu stai cu mintea acolo. Să nu verși ouăle alea pe care le mănânci. Să nu dai pe cei din jur. Dar în rest, în mare, poți să faci ce vrei tu. Săracul Vasile Turcu, bă, nu se știe, nici el nu știe câte milioane a băgat, cum zic ei, la Dinamo. Dar în orice caz, când a plecat și a zis, domn președinte, știți, vreau și eu niște bani investiți aici. Ce bani, mă, Vasilică? Hai, mă, Vasilică, ne luăm de la bani acum. Mă, Vasilică, toți n-ar trebui să facem sacrificii aici, mă, Vasilică. Tu vrei să te... Tu vrei să-ți arăt câți bani am băgat eu? Badea care a scos tot. Și n-a băgat nimic. Păi, Vasilică, mă, tu, mie îmi pare rău că tu deschizi, că pui problema așa. Da, eu credeam că ești băiat de caracter, mă, Vasilică. Păi, Vasilică, uite, mie dă încolo de bani. Mie îmi pare rău că m-ai dezamăgit ca om, așa. Da. Și a plecat. Dar de ce, domnule? Tot ea s-a simțit vinovat. Vasilică, acum că ai deschis discuția, n-aș vrea să-ți spun cât ai tu să-mi dai. Și Vasilică, bine, domnul. Păi, a rămas tot el dat. Ai venit aici între intelectuali, ai spune, între ce, dar ce zic eu intelectual? Te afli practic între ingineri. Așa? Păi tu știi, mă, Vasilică. Bine, mi-a adus Mariana aminte de faza cu Vasilică, când s-a întâlnit în parc cu fosta lui soție, de care divorțase după ce o bătea de omora sărmana, și ea i-a spus, te-ai îngrășat ca un porc. Și el avea o valiză de icoane pe care a pus-o pe ea să jure că nu i-a făcut blesteme. Mi se pare foarte frumos, o întâlnire romantică în parc. Dar eu nu-mi imaginez unde a reușit să găsească femei. Bine, bun, înțeleg că are bani, dar... Și că dacă îl vedeți pe Vasile Turcu pe stradă sau să-l vedeți la volan, are bineînțeles o limuzină de-asta 100.000, 200.000. Un range avea ultim când l-au furat ăia. Da. Ai o mașină foarte înalt, zici că te urci în locomotivă. Îți dai seama el cum se urcă. Da, și cum arată, mi-a povestit cineva cum arată la volan. Și-a pus pernuțe pe scaunel. N-avea, că n-ajungea. Pernuțe. Dar cum ajunge la pedale? Ce pernuțe, mă, l-a rugat pe unul, ia dă-mă un sac de ciment și cardește-l, vă rog, acolo. Toată și mie o șapă în mașină să ajung la pedale. Doamne, bietul Vasile. Am înțeles că l-a văzut cineva, nu știu, acum câțiva ani, când era la Dinamo și mai apărea pe la televizor, prin dorobanți. Cu un fel de amantă, gagică. Mama, mă, zice, ce-o fi fost aia? Băi, dacă ar avea patru capete peste el, săracu. Așa să știa. Păi uite-te și la Virinel. Nu, ei așa le aleg. Au senzația că așa mai urcă un picuț pe scara socială. Bietul om, bă, ce-a putut să-i facă badea asta? Bine, badea prea mulți. Ia căptușit, uite și pe Negoiță. Mai nou la tot speră să construiască moluri. În parcul sportiv Dinamo n-ai nicio șansă cu badea.
o să plece și el, cum au plecat ceilalți, cu coada între picioare. Eu cred că Badea deja e un brand mai important decât Dinamo. Da, este. Nu mai. Și cred că n-are nevoie nici de echipă. Să știi că Vasile Turcu a învățat ceva din experiența tristă, nefericită de la Dinamo, că vorba ta a plecat vinovat și dator. Tot el. Dar nu îl văd pe Badea strigând pe fereastră. Vasilică pornit cu coada între picioare. Asta e, nevastă s-a în mașină. Ai luat banii, măi, tântălăule. Lasă-mă că sunt nervos, mai am de dat. Bă, tu ești prost. Și Badea de la geam. Nu, ți-e rușine golanului, m-ai păcălit. Da. Așa-l văd țipând. Hai să mergem. Ei, Vasilica a învățat și a încercat să scoată pârleala. Are un restaurant prin Floreasca, pe la piața Floreasca. Nu știu exact. Așa am înțeles. Și la el costă o apă, știi că proștii se duc să bea apă plată la restaurant. Ai apă de la robinet, bă, fraierilor, dar nu mai contează. O apică de-aia plată costă, cât mi-a zis cineva, 26 de lei. Mm-hmm. Sau 28. Cafeluță sub 50 de lei, nu? O cisternă? Asta ce spui, mă? Bun, costă 26. Dom'le, nu mi se pare mult. Dacă e un... Casa de Turcu, nu știu cum îi zice, o chestie de asta. Băi, da, e mortală. N-am trecut, că nu prea am drum pe acolo și nu știu sigur dacă e în zona pieței Floreasca. Parcă așa. Și 50 de lei cafeluța făcută cu apă de la robinet, că dacă vrei cu apă din ailaltă plată, e 200 de lei. Bine, cred că o să-l păcălească și... Gata, am lămurit chestiunea. Între timp am primit mesaje. Restaurantul lui Vasile Turcu este chiar în locul în care s-a produs accidentul ăla anul trecut cu beizadeaua de procuror sau de judecător, ce era în Floreasca. Ai văzut ce a zis acum? Ce? L-au trimis în judecată zilele astea și cu ocazia asta au apărut în presă declarații de ale polițiștilor care l-au săltat. Și erau numai să-mi bag bip-bip în ei de morți, că nu erau petrecerea de pietoni, nu știu ce. Un alt polițist a zis: domnule, eu în mașină când l-am dus la INML l-am întrebat: ești conștient că ai omorât doi oameni? Mă, bip-bip pe ei de oameni, că plec în Olanda, vă îmbrac în bani, vine tata, vă dă nu știu ce. Ne-a propus 5.000 de euro, respectiv 10.000, respectiv oricât. Mai bagă și la dare de mită. Sper, bine, era sper. Bad. Păi stai, nu că sper, dacă există la dosar declarația lor, gata, aia e. Să nu apare vreun viciu de procedură, că nu l-au încheiat la și nu l-au legat la șiretori. Cred că dacă nu, poate să-și retragă ea sau să schimbe declarații, deși mă cam îndoiesc. Dacă nu i-au mituit până acum, într-un an jumate de când se anchetează, adică cred mai că... avem și polițiști care nu iau mită. Bă, cred că dobitocul i-o fi enervat atât de tare. Probabil. Dacă cunoști genul de om, da, da. Sunt aia pe la cârciun, dau oricât la ospătar să mai... Dar sunt enervanți. Dai seama, le-o fi smulse poleții și la aia le-a tras basca pe ochi, le-a aruncat-o pe mijlocul drumului și pe urmă le-a zis: băi, vă dă tata nu știu cât. Stai că-ți dăm noi, urcă. O, ce a apărut aici de colecție. Cum sărbătorea Iliescu în perioada interbelică? Interbelică, ăsta mai ține minte, vă. Amintiri de 1 mai. Scuză-mă, între care războaie? Da, nu mai precizează. Războiul de 100 de ani și războaiele dacice din 102-100. Stai să vedem, poate ne dăm seama. A fost o evoluție întreagă. 1 mai nu s-a născut odată cu apariția socialismului sau a democrației populare. Ăsta tot comunist a rămas. Și aia era democrație populară la el. România este o sărbătoare a muncii lansată încă din secolul XIX. Eu nu prea crez. La Chicago, în America, a fost o mare acțiune muncitorească, greva în urma căreia au fost uciși mai mulți muncitori, și de atunci s-a consacrat 1 mai ca zi a muncii. Până aici nu ne-a spus nimic interesant. Nu, el a zis ca la școală, dacă mai ținite în comentarii. Bă, ce memorie are, bă. Deci, poezia nu știu care. Poetul s-a născut într-o după-amiază însorită de mai venea pe lume cel care... El a spus ce avea de spus. Dar unde îl citiți pe domnul? E apărut pe ziare.com. Aha. Așa, și zice așa: eu am trăit în copilăria mea în perioada interbelică, când 1 mai era marcată ca atare. Păi știa cum nu-i marcată? Erau breslele muncitorești în anii 38-40 și de 1 mai se mergea direct la pădure. 1 mai era sărbătorit în Cismigiu,
care era la începuturile amenajării sale ca grădină publică, mănânci maro. Grădina Cismigiu a fost amenajată cu mult timp înainte să sărbătorești un anii 38-40, 1 mai. Am prins și la pădurea Băneasa în iarbă verde Ion Iliescu. Cred că bulănea vreo gagică. Știi că am auzit chestia asta, că mai pipăia reporterițele prin lift pe acolo, pe la după Palatul Revoluție. Da, pe la Palatul Parlamentului. Vreo trei, vreo două sau trei mi-au zis chestia asta. Uite, eu nu l-aș fi văzut, sincer. Eu am crezut că numai cu Toarșa Nina. Cred că astfel de relații neprincipiale, le-aș spune, la nivelul muncii de partid, mai ales, nu erau în niciun caz caracterizante pentru comportamentul domnului Iliescu. Toarșul Iliescu. Nu-l văd. Bun, ia să vedem, poate a reușit să... Cred că a rămas sărac, cinstit și... Ăsta da, dar am explicat și de ce. Păi el n-a avut nevoie să-și cumpere un kil de ceapă toată viața, tu realizezi. Ăsta a fost aparatcic. A fost funcționar de rang înalt de când a terminat facultatea la Moscova. Cred că în prima perioadă a vieții fura ceapă. N-a trecut niciodată prin perioada cumpăratului. La început o fura pentru că era foarte sărac, comunist, ilegalist, voi corect să fur de la ciocoi. Și a sărit brusc în perioada în care îi aducea unii. Păi n-a trecut prin faza intermediară și, normală. N-a avut nevoie de bani, n-a plătit nimic în viața lui. Nimic, absolut nimic, nicio factură. El locuiește numai în apartamente și în vile de protocol de pe vremea Neanicu. Vă reamintesc că era un apropiat al familiei Ceaușescu. Până s-a supărat ăsta pe el. Da, am poze cu... Jucau cerculețe ale lui Neanicu, erau mai mari cerculețele, ăsta trișea pe față. Și legate cu un elastic de cioma cu gută. La Toașu Iliescu era mai mic cerculeță, da. Totuși, mândria. Jucai totuși cu tovarășul, adică te bătea tovarășul secretar general. Cred că l-avem la telefon, că tot băi bârfeam noi pe evrei, pe colegul nostru care e cu evrei de la Tottenham, colegul de la Londra, Călin Mateș. Să trăiți! Bună ziua, băieți! Să trăiți! Shalom! Cum sărbătoriți 1 mai? Hai că tot voi ați inventat-o și pe asta. Nu e atât de mare agitația sau, știu, să ai impresia că acum e mare sărbătoare, lumea își vede de treabă. În primul rând, eu ți-am spus că britanicii... De băut, adică. Da. Britanicii își au treaba lor când vine vorba de sărbători. Rămân tradiționaliști atunci când se poate se bea, atunci când nu se poate se muncește. Se bea? Atunci când nu se poate se bea și atunci? Da, atunci când se poate se bea și e colegul nostru, bărbosul de la Kamikaze, să știi. Primul bărbos al țării, nu? Da. După Ioan Diuripascu. Nu știu, mai discutăm. Dar chiar vreau să-l întreb, e suporter al vreunui club din Premier League sau are vreo simpatie către unul dintre echipe? Din Premier nu am pentru formația de fotbal Nottingham Forest. Am ținut noi încă de mici din Brăila. Așa, și știți noutățile legate de echipă, ce se mai întâmplă? Nici nu mai vreau să aud de la o vreme, nu mai știu. Nottingham e înfrățit cu Brăila, de ce? Ce legătură? Nu, să știi, băi, cel puțin anul care a trecut a fost interesant pentru Nottingham. Știu. A fost preluat de o echipă de investitori din Cuveit, câțiva investitori care vor... Am intrat în rândul unii, practic. V-au venit arabii peste voi, bă, gata cu City-ul Londrei. Și mi se pare altceva urât. O echipă de mineri, deci tot din zona energiei, săraci, să vină să te ia ăștia cu petrol, adică băieții deștepți din energie din Cuveit i-au luat pe niște oameni sărmani tot din energie nerentabilă. Da, oricum, echipa a plecat prost, are șanse acum în ultima etapă să reușească cumva să ajungă în play-off. E o echipă, Nottingham Forest, care acum e pe locul 7 în Championship, exact la gol averaj, despărțită de locul 6, care asigură ultimul loc în play-off-ul pentru Premier League. Deci dacă vor reuși să bată în ultima etapă, ceea ce n-ar fi exclus, e un meci pe teren propriu pentru Nottingham Forest cu Leicester City. Au de jucat acasă, dacă vor reuși să bată, ar putea să ajungă în play-off-ul de promovare pentru Premier League. Dau și eu o bere dacă... Da, oricum. De sufletul lui Brian Clough. Eu speram să întâlnească în play-off cu Liverpool. Da, uite că au avut noroc ăștia, loserii de la Liverpool. E, oricum, aseară am avut Champions League și m-am distrat de reacția președintelui lui Dortmund, care a anunțat astăzi și pe site-ul oficial lui că n-a mai rezistat cu inima la finalul de meci. Pentru prima oară în viață a trebuit să renunț din cauza... S-a încuiat în budă, ce-a făcut? Da, am plecat la toaletă în ultimele minute, m-am încuiat înăuntru, mi-am acoperit urechile și mă uitam la ceas. Lași și n-are curaj, bă.
Am avut tot felul de gânduri care îmi treceau prin cap la momentul ăla și asta a fost declarația lui Hans Joachim Watze, cel care este președintele lui Borussia Dortmund. Un final incredibil, oricum până și Neven Subotic a declarat același lucru, a zis că am tras 98 de minute din greu, nu mi-aduc aminte când am avut în față o astfel de provocare, ambele echipe au vrut să fie în finală, după ce am fost la 2-0, m-am gândit numai să dăm mingea afară, numai să o trimitem cât mai departe se poate și când am văzut că sunt 5 minute de prelungire, am crezut că o să mor. Deci asta a fost declarația lui Neven Subotic după un meci într-adevăr spectaculos, dar ții minte că exact asta spuneam ieri, intervenția pe care am avut-o la final, când dădeam pronosticul, am spus că va bate Real, dar nu va face suficient pentru o calificare. Asta s-a și întâmplat. Cred că au făcut intenționat ca să le enerveze pe Mourinho și mai tare. Ca așa la 0-0. Declarațiile lui de după meci au... În primul rând vreau să vă spun că nu mai suport televiziunea ITV din Marea Britanie, cei care au drepturile de televizare pentru Champions League. Deci cât de tâmpit să fii să ai un reporter care pune microfonul la gura lui Jose Mourinho, ăla să înceapă să spună că într-adevăr tu să-l întrebi că mai rămâne la Real Madrid și ăla să spună într-adevăr eu nu pot să rămân într-un loc unde nu sunt iubit, am o altă locație unde sunt iubit și îndrăgit și de fani, o echipă mai exact, și ăla să... Normal, următoarea întrebare trebuie să fie deci unde? Care e echipa la care vă gândiți? Unde plecați? La ce echipă ajungeți? Nu, mă, ăla spune în felul următor. Acum trebuie să ne întrerupem pentru că avem știrile ITV care intră, dar o să presupunem că este Chelsea și ne luăm rămas bun numai bine. Cum păi, să fie atât de tâmpit? Să-mi scot ITV ăsta, pe ce număr e la televizor la mine? Păi eu am un televizor mai vechi pe tub, să-mi spuneți pe ce număr e că scot. Eu să știți că am Super One, așa zice, nu ITV. La noi e Super One. Super One HD, am văzut că e și HD. Dar e cu babe, e cu scârbos. Și exact când omul era gata să spună unde se duce, tu îi spui că avem de luat știri, vă dorim o seară plăcută, numai bine. Și gata, e închis microfonul lui Jose Mourinho. Cred că a fost altceva, Mourinho oricum n-ar fi zis și el a zis să ne nerveze. Deci Mourinho a aruncat-o, mă duc unde sunt iubit și vroia să-l întrebe ăsta, dar unde? Și el să zică, marș mă că nu zic. Și i-a tras-o el lui Mourinho. Se poate. Acum, pentru că sunt atent, trebuie să vă anunț că avem publicitate, după care revenim în direct. Dom'le, așa de tare a fost chestia asta cu publicitatea că am uitat ce vroiam să zic. Mi-ai luat vorba din gură. Și nu ți-ai adus aminte nici până acum? Nu, n-am reușit. Cu pauzele astea ale, și cu desfășurătoarele voastre englezești că m-am săturat, bă. Dacă tot... Adică tot nu-i ajungeți pe nemți din urmă. Degeaba vă dați așa corect. Ba da, îi ajung acum că vin nemții după la finală. Vin. Chiar, nu-i tristețe mare cum să vină, mă, nemții să joace finala la tine acasă. Tu englez vorba aceea. Bine, da, te rog. Scuze, englezii se vor bucura totuși că în sfârșit o echipă nemțească va pierde în Anglia, pe Wembley. Ei și-ar dori să fie Bayern München, dar nu. O să pierdă ceilalți. Ar putea să meargă până la penalti, ori mai e varianta asta în care se termine egal, dar chiar și așa nu prea văd, nici nu știu cum ar putea Dortmund să stea în fața lui Bayern München în finală. În primul rând, aseară, în prima repriză, chiar în primele minute, în startul meciului, l-au pierdut și pe Mario Götze. Știrile sunt de ultimă oră că nu e deocamdată deloc certă prezența lui în finala Champions League, o problemă musculară, el s-a cerut afară în startul meciului. Deci cumva, după ce l-au pierdut și transferat de la vară pe Götze, acum îl pierd și medical. Sunt multe zâmbete care au fost târnite de momentul ăsta, spunând, da, sigur, cum dracu să joace Götze în finală? E normal să nu joace. Și, pe de altă parte, mă aștept să aflăm și pe unde ar ajunge Lewandowski, pentru că dacă doar de la Bayern am putut să aflăm că Götze va ajunge de la vară la Bayern, așa, chiar înaintea semifinale, poate că fix înaintea finalei vom afla că și Lewandowski tot pe la Bayern ar ajunge. Tacâmul complet. S-a tot vorbit de Lewandowski la Bayern, dar părerea mea, dacă nu i-au păcălit să semneze până aseară, cred că după meciul de aseară a mai scăzut mult.
Păi asta mi se părea și mie, că ăsta lucrează să-și scadă prețul, să poată să aibă mai multe opțiuni de unde să aleagă. Nu știu, a fost o variantă mult mai milostivă sau prea milostivă a lui Lewandowski aseară și am văzut în finalul meciului că putea să-i coste foarte mult. Au ratat inadmisibil. În primul rând, trebuie să remarcăm un lucru. Real Madrid a jucat doar în primele 15 minute și în ultimele 10. Atât, din ce a fost timpul regulamentar de joc și apoi prelungirile, bineînțeles. Deci au pornit foarte bine, dar au ratat exact planul pe care îl concepuseră, să pornească avântându-se așa pe poarta celor de la Dortmund, să marcheze repede și mai apoi să pună presiune pe ei. Au ratat tâmpește, pur și simplu, Higuain, Cristiano Ronaldo, Özil, au ratat câteva ocazii pe care n-aveau voie să le rateze. Zic, n-aveau voie pentru banii pe care îi dă Real Madrid pe transferuri, pe salarii. Sunt jucători care în astfel de situații, când echipei trebuie să iasă totul, cum e un șablon ades folosit, e bine, în momente de genul ăsta lor nu le-a ieșit aseară, pentru că jucătorii n-au fost inspirați la finalizare. Eu zic că la banii ăștia, jucători ca Ronaldo sau Özil au să spună pe altcineva să dea gol în locul lor. Și asta se poate de situație. Un indian, cum se subînchiriază. Hai tot că zic, un chinez sau să dea gol în China, că e mai ieftin și să-l aducă de acolo. Eu așa aș externaliza, că ne chinuim mult. Scuze, nu trebuie. Londra ce? Ei să țină doar contabilitatea, Ronaldo doar să semneze. Așa. Și bună ziua, moment, sosește acum, câte goluri veți? Chinezii am făcut 7, că ele se strică, fiind chinezești, da. Și 7 chinezești ține cât unul nemțesc. Înțelegi? Hai că-ți desimțiți, bă, frate, la banii ăia tu să joci numai 20 de minute. Hai, Higuain ca Higuain, că zic s-a dezechilibrat, i-a dat-o așa, băi, da, o zi, te opreai. Punea piciorul pe ea să oprea, să dădea în spate și trăgea. Asta, dar a arătat tâmpește, pur și simplu, nu pot să-mi explic. Până la urmă, în orice caz, am văzut finalul de meci, 10 minute, de-abia atunci să se trezească o echipă care în restul timpului a părut resemnată. Asta mi s-a părut cel mai deranjant, sau pentru fanii Real Madrid sunt convins că asta a părut cel mai deranjant, că fiind repriza a doua, fiind prin minutul 5-5, 60-65, părea o echipă resemnată, că asta este. Dortmund rata într-o veselie, au prins câteva ocazii foarte bune și era deja ca și cum totul trebuia să încheie, adică dați, bă, și un gol și cu asta am încheiat. E, nu s-a întâmplat așa, au ratat și cei de la Dortmund și într-un final ne-am trezit că mai avem emoții în ultimele 2-3 minute și prelungirile care au venit mai apoi. Oricum, remarc într-adevăr, Howard Webb și-a făcut treaba, a intrat în Fergie Time și aseară, era minutul 96 spre 97, se juca într-o meselie, ziceam. Ba, nu, că și asta a fost nesimțit. Da. Bă, ăsta e arbitrul nostru și le prelungește meciul celor de la Real. Au uitat că Real a eliminat Manchester United în sezonul ăsta. Cu asta așa la vreo 3 minute pe jos, până l-au scos pe targă, pe zi Bender sau pe cine. Gândogan cred că a fost, sau cine a fost accidentat. După al doilea gol s-a tăvălit mult. Așa, acolo a fost meciul întrerupt. Da, dar să remarc în continuare că José Mourinho spune că nu se simte iubit. Mi se pare o teză falsă, sau cel puțin o... Da, unde a fost iubit? Asta e ideea, că el nu și-a propus la nicio echipă să fie iubit. El și-a propus să fie admirat. Asta e cu totul altceva față de iubire. El nu s-a dus acolo, el fiind un mercenar practic la toate echipele pe la care a umblat. Andy știe foarte bine că asta e motivul pentru care nu neapărat și doresc și fanii lui Manchester United, pentru că el nu e un om care să stea cât stă Alex Ferguson la o echipă. Tocmai de aia... Bine, scuză-mă, cât a stat Alex Ferguson, nu știu dacă o să mai stea cineva la vreo echipă. Sigur că e foarte greu. Da, sigur că da. Probabil doar Mihai Stoichiță, dacă ajunge într-adevăr la o echipă care să-i merite numele, ar putea cine, să... Limbi? Da, Mihai Stoichiță, un impecabil manager. Sau Ilie Dumitrescu, dacă poate fi convins să renunțe la meseria de analist TV. Sau Berlusconi a mai stat, că cam tot în perioada aia a venit și el, dar cu o mică diferență, aia e a lui, deci stă echipa la el. Da, Gigi stă la Steaua, vezi? El o să stea, are 10 ani deja, nu? Am văzut emisiunile aniversare cu 10 ani de Gigi. Dar stați liniștiți, fraților, că nu se retrage boșorogul. Fergusonul până la 90 de ani o să antreneze. Ori crapă la meci. Acum câțiva ani anunțase că gata, la 70 de ani, el mi se pare că e născut pe 31 decembrie. Și a zis gata, exact, și la revedere frumos, suflu în rumânări și plec. Nu, ăsta e un mincinos, stai, terminați, nu se retrage. N-are ce să facă. În primul rând, dacă ai avea o nevastă ca alu Fergusonu, asta e. Ai vrea să mori la serviciu, bă, în câmpul muncii. Aia e nebună vrăjitoarea, v-am mai povestit, e și habotnică și nu poți. N-ai cum să stai acasă.
toți ăștia care activează, deși vârsta le spune, bă, trebuia să fii de mult lângă familie, lângă viața ta normală, de cămin, toți ăștia trebuie să le cunoști nevestele, ca să-ți dai seama ce îi ține pe ei la muncă și la anii ăștia, când au suficienți bani, când au suficient, adică și, până și Mircea Lucescu mă întreb, cum îl mai motivează să fie în continuare antrenor în Ucraina? Apropo, cred că ar trebui să fie primul sunat Mircea Lucescu în momentul în care Dortmund ar câștiga finala Champions League. Păi este omul care ne-a spus după eliminarea Shakhtiorului de către Dortmund, e cea mai bună echipă din competiție. Hai că vezi tu pe noul Wembley ce se întâmplă în Borussia Dortmund. Gândindu-mă la nevasta lui Sir Alex, acum fac o legătură. Cred că de câte ori pleacă de acasă, venea Gix și îl lua de 20 ceva de ani. Și îl mai ține în echipă pentru că pe ăla îl cunoaște nevastă sa și nu-l crede. Știi, au mai venit ăștia mai tine. Am mai încercat cu Ronaldo. Bună ziua, am venit să-l iau pe Sir Alex. Fugi mă de aici că tu nu lucrezi la întreprindere. Ba da, știți, hai, marș. Așa dacă vine Gix, să rămână, aha, bun. Și cred că de asta joacă Gix. Da, că are fața aia de băiat bun, așa, de naiv, știi, și are și puțin păr alb, pare mai serios, știi, îți dai seama. Când a venit ăla cu muci în freză, bună ziua, am venit să iau la întreprindere pe domnul Săr, pe domnul Săr, mergi mă, vezi de treaba ta, a lipsit 3 zile, Ferguson. Știi cum era gluma aia de solidaritate între bărbați și femei? Femeia, dacă îți lipsește de acasă o noapte, când vine ea dimineața și spune, am dormit la o prietenă. Tu suni 10 cele mai bune prietene ale ei, niciuna nu-ți confirmă că a dormit la ea. Dacă bărbatul vine după o noapte pierdută acasă, dimineața apare, unde ai fost? Am dormit la un prieten azi noapte. Toți. Ea sună 10 cei mai buni prieteni ai tăi. 8 confirmă că ai fost la ei, 2 insistă că încă ești acolo. Deci asta e... Vedeți mă, fraților, cum greșesc și mamele astea. De pildă, ăsta i-a căzut cu tronglu Madame Ferguson, nu? Dar probabil ea n-a aflat că s-a culcat cu cumnată sa, Ryan Giggs. Că așa se păcălesc femeile astea. Îl iau pe post de băiat bun fix pe derbedeul cartierului. Dar știi ce a pățit ultima aventură a madamei Ferguson? A fost într-un avion spre New York, se întâmpla undeva. A intrat în cabină și i-a bătut pe pilot. S-a întâlnit cu... n-a fost vorba de Madame Ferguson, a fost Alex Ferguson întâlnindu-se cu mama lui ăsta care e agentul 007, Daniel Craig. Aha, da. Așa, și când i-a spus că se-i transmite lui Daniel Craig, că are oricând un loc pe Old Trafford, are un abonament oricând îl așteaptă să vină să fie alături de echipă, că e un mare fan al lui Daniel Craig. Așa, și mama sa lui ăsta i-a spus lui Alex Ferguson, nu știu dacă ar aprecia foarte mult cadou, el e fan Liverpool, dacă nu știu. N-a nimerit omul și ce mai deci, a luat-o pe asta. Să vină ca fan Liverpool atunci. Da. Asta, oricum, disgrațioasă și mama lui Daniel Craig. Adică momentul în care omul vine și îți oferă așa un cadou, puteai mai elegant să-l refuzi. Da, știi că ăsta mirosea gura băutură. Probabil că s-a și enervat. I-a servit-o cu tot pachetul ăla de gumă. 3 pachete cred că are în gură. Hai că l-avem și pe colegul nostru din Germania. L-avem pe Georg Lorenz la telefon. Să trăiți. Bună ziua. Bună ziua. Omul momentului, pentru că... Am întârziat puțin, pentru că aici e 1 mai și e sărbătoare și am fost și eu la un mic cu bere. Aolea. Așa că am întârziat puțin, dar sunt aici totuși la timpul oportun. Nu se spără Madame Merkel că se sărbătorește 1 mai? Păi și ea sărbătorește. Serios, miroase țara, Germania, așa, fum dintr-ăla care... Sărbătoare legală în Germania, cum? Sunt 2 lucruri care se petrec în ziua de astăzi. Oamenii sunt la iarbă verde, dacă timpul promite... Și, pe de altă parte, sindicatele organizează marșuri de primăvară. Cam astea sunt principalele activități care au loc astăzi. Dar nu-i cu grătar așa, cu fum și cu miros de mici. Nu, acolo la sindicate e fără grătar. E fără. La noi e cu grătarul, să știți. Da, deci ăsta, șeful celor de la Borussia Dortmund, așa e el de felul lui, mai chicken? Cum adică să te încui în toaletă, că nu mai reziști? Păi asta a fost declarația lui, asta titrează și Bild astăzi, că zice Vasche, ich schloss mich auf dem Klo ein, m-am închis în toaletă. Dacă ați observat, până cu vreo 10-12 minute înainte de final, avea acolo un loc în loja de onoare lângă președintele Raubal,
și avându-l în dreapta pe regele Juan Carlos. Și când a mai arătat odată televiziunea această poziție, bați că nu mai era nicăieri. Eu am glumit cumva cu cei cu care mă uitam aici la meci că omul are nervi și n-a mai rezistat. Dacă s-a închis în toaletă, asta n-a și crezut. Eu am crezut că l-a pocnit Juan Carlos de bucurie și ăsta era lat pe undeva prin refanul. Eu am crezut că a plecat Juan Carlos cu o doamnă la toaletă și ăștia s-au dus după el întârzia. Nu, regele a rămas acolo până la fluier. Asta să știți că e tare așa, are stomacul tare, stă bine cu nervii Juan Carlos, că da. Și-a împușcat fratele, în caz că ați uitat. Când erau mici, se jucau. Sau Andy, după operația care a avut-o el, probabil că nu se poate mișca așa de ușor și n-a putut să fugă de pe locul pe care l-au pus. Oricum, asta e posibil. I-a căzut greu, cred, ce s-a întâmplat aseară, că într-adevăr ei au fost nesimțiți. În orice caz, îmi place foarte mult titlul din Bild de astăzi. Un titlu este așa: cea mai frumoasă înfrângere a lui Dortmund. Și mi se pare că ea exprimă totul, pentru că într-adevăr a fost o dispută extrem de strânsă. Probabil că voi ați evocat deja momentele meciului. Eu aș vrea doar să revin la ceea ce spunea Mourinho. El lăuda de asemenea că a fost un meci bun, însă m-a dezamăgit puțin, pentru că o mare parte a declarației lui s-a referit practic indirect la arbitru. El spunea că Matt Hummels trebuia să capete cartonașul roșu, iar noi să evoluăm 20 de minute în superioritate numerică, ceea ce ar fi influențat dezlodământul jocului. Sigur că faza în care Hummels a căzut la pământ și a atins mingea cu mâna este discutabilă, însă zic eu că nu a căutat mâna mingea, ci invers, mingea a lovit mâna. Adică, cum să spun, sunt 101 de situații similare într-un meci în care se acordă sau nu se acordă penalti. În schimb, eu am considerat pentru sportivitate și pentru fair play-ul lui Mourinho necesar să fi spus și faptul că la al 99-lea fault Sergio Ramos a primit în sfârșit un cartonaș galben. După părerea mea, Ramos a avut privilegiul de a trăi sfârșitul meciului pe teren. În mod normal ar fi trebuit să aibă privilegiul la pauză deja să poată să facă duș de unul singur în baie acolo, pentru că ceea ce a făcut Ramos mi se pare nu numai nesportiv, dar cu totul ieșit din comun. Dacă vă amintiți, la fiecare contact pe care l-a căutat cu Lewandowski, a lovit cu cotul, cu palma în obrazul acesta. Adică au fost nu numai simple faulturi de joc, și sub acest aspect zic eu că Real a avut noroc că a terminat meciul 11 oameni. Da, ăla așa e de obicei, Gheorghe, că l-am mai văzut pe Ramos. Mai ales în meciurile importante. Un meci de Champions League în semifinale. Adică el e mai minoritar așa. Cam atâta știe Ramos. Da, nu prea. Asta e tot. Sub aspectul ăsta mi se pare că Klopp a fost ceva mai corect. El spunea că am avut un final extrem de strâns. Cu un gol am fi rezolvat probleme mai timpuriu, ocazii au fost, așa este, dar a menționat că per total Real Madrid a fost echipa mai bună, echipa care a meritat să câștige, dar până la urmă, zice Klopp, am câștigat cu 4-3 și ne-am calificat și de fapt asta contează. În orice caz, în Germania presa este destul de moderat, adică sunt foarte multe titluri, știu eu, promițătoare și de mare recunoaștere a performanței lui Dortmund. Totuși, după 16 ani, după 1997, reușesc să se califice din nou în această finală de Champions League, ceea ce este remarcabil pentru Dortmund, campioana ultimilor două ediții, pentru fotbalul german în general. Însă, cum să spun, este totuși o stare de asta de ponderare, adică nimeni nu este în al nouălea cer, ci spun că a fost un meci care putea termina și altfel. Sigur că marea parte a presei este deja preocupată de meciul de astăzi seară. Am vrut să spun despre acest lucru că tot în Bild este un titlu senzațional, după părerea mea, zice: duelul de miliarde. Și în text se spune, printre altele, că vom avea astăzi seară două echipe pe teren care depășesc împreună miliardul în ce privește valoarea formațiilor. Barcelona are un efectiv care este cotat la 603 milioane, iar Bayern la 437 de milioane, așa că per saldo este vorba de peste un miliard valoarea jucătorilor care vor arăta ceea ce știu
astă seară. Noi, dar scuze ca să lămurim, Barcelona are și o datorie de peste un miliard, în timp ce Bayern München, am înțeles că orice club german e cam la zi. Da, asta așa este, însă ei vorbesc aici practic de valoarea fotbaliștilor și nu de cifrele de afacere ale cluburilor. Eu sunt curios să văd dacă vine John Terry și la meciul din seara asta. Pentru soția cui? Păi tot pentru Shakira, mă gândesc. Că ăla o să fie, ăla o să fie în teren? Cine, Piqué? Da. Că nici nu mai știu. Joacă, deci. Joacă, da, nu are suspendare, n-are nimic. Păi de când și-a lăsat barba aia și s-a tuns aras în cap ca să arate ca Guardiola, cred că intră așa. Portarii nu-l recunosc și așa intră în echipă. Bună ziua, domnul Guardiola. Și el intră și așa mai prinde echipa. Nu, lipsește Carles Puyol de seară. Marc Bartra ar trebui să fie din nou cu Gerard Piqué în cuplu de fundaș central pentru Barcelona. Dar vreau să-l întreb pe Gheorghe dacă nu s-a grăbit nimeni să felicite Borussia Dortmund pentru câștigarea titlului de vicecampioană a Europei. Nu sunt siguri. Stai, nemții nu sunt siguri, nu se bucură. Ca titlu nu este, știu eu, consemnat oficial undeva. Însă trebuie să luăm pauză acum? Da. Luăm. Vreau să te felicit că ai reușit să dai seama. Este momentul în care luăm publicitate, da. Păi cumva devine instinctiv să mă uit la ceas, să văd 16:20, sunt orele de pauză. Pentru noi din România e interesant că cineva din Germania cere pauză și nu cerem noi români. Domnilor, eu vă propun să lămurim chestiunea. Câte goluri o să înscrie Bayern München astăzi și în seara finalei? Să, de la cât să pornim? De la 4? Mi se pare puțin. În două meciuri ei pot mult mai mult. Andy, eu zic totuși să rămânem realiști. La Barcelona este o situație deosebită în ultimile zile. Totul se desfășoară sub sloganul La Remontada, adică recuperarea handicapului. Messi este pus în centrul atenției, mai ales de când a spus că această posibilitate există și dacă există cineva care să realizeze refacerea handicapului, suntem noi. Lucru pe care îl confirmă amicul nostru comun, Arjen Robben, care declara tot în Bild că dacă există o echipă care poate remonta un asemenea handicap, acesta este Barcelona. Noi nu avem voie să scădem nici măcar cu un procent prestația din meciul tur. Adică există o stare de încordare la Bayern. Există o stare de mare angajare și cea mai bună dovadă este că Jupp Heynckes nu s-a gândit să menajeze niciun jucător, ci 6 dintre cei pe care îi poate folosi astăzi, probabil numai 4 dintre ei, este vorba de Lam, Dante, Martinez și Schweinsteiger, sunt deja penalizați cu cartonașe galbene, ceea ce înseamnă în cazul eventualei calificări în finală și a eventualității unui cartonaș galben astăzi, ei ar putea să piardă această mare întâlnire de pe Wembley. Mi-aduc aminte așa tangențial de acea decepție pe care a suferit-o la campionatul mondial din Coreea de Sud și Japonia, dacă vă amintiți, Mihail Balak, care dând totul în semifinală s-a ales cu un cartonaș galben și a lipsit din finala împotriva Braziliei. Dar meciul mai are brizanță și dintr-un alt punct de vedere, și anume în zilele trecute în Bild, Kaiserul, președintele de onoare, Franz Beckenbauer, mă rog, l-a luat gura pe dinainte, trebuie spus acest lucru, și dintr-un exces de zel prost înțeles, spunea pe undeva că Barcelona va provoca, va utiliza toate trucurile din lume, Bayern nu are voie să se lase ademenită de acest joc. Și replica a venit imediat, atât din partea clubului, cât și prin ziarul spaniol El Mundo Deportivo, care l-a acuzat pe Beckenbauer de aroganță și semeție. N-a avut prea multe posibilități Beckenbauer decât să dezamorseze puțin acest conflict și el s-a grăbit să se scuze și în internet și prin intermediul ziarului. Chiar Bayern München a trimis un telex sau un fax la clubul din Barcelona în care și-au cerut scuze pentru această ieșire a lui Beckenbauer, el afirmând până la urmă că Barca este un club dominat de fair play și îmi pare rău că expresiile mele au fost ne la locul lor sau din potrivă, sau mai mult decât atât interpretate în mod eronat. Cu alte cuvinte, sigur că în germană există această stare de spirit, dorința de a avea
o finală germană pe Wembley, însă toată lumea spune și în mod deosebit Jupp Heynckes că ne așteaptă încă 90 de minute foarte grele, numai puțin grele decât cele pe care le-a avut Dortmund. Bine, Gheorg, știi cât a fost scorul în ultima vizită a lui Bayern München pe Camp Nou? Nu. În 2009, 4-0 pentru Barcelona. Da, da, dacă tu iei formațiile care au evoluat atunci, o să vezi că din echipa lui Barcelona sunt și acum prezenți 9 oameni, că eu am fost curios să văd, iar de la Bayern nu mai sunt prezenți decât 4. Este cu totul altă echipă Bayern München decât cea din 2009. Ai dreptate, mai e un schimb un lucru. Dacă nu știai, Bayern München din superstiție nu este cazată la același hotel în care au stat în 2009. Mă rog, se poate. Cream că nemții sunt oameni serioși. Așa, sunt dezamăgit și eu. Dar poate că n-au găsit locuri acolo. Nu, se spune, e din superstiție. Le dă un spor de superstiție și ca să încaseze și sporul ăla, l-au stau cazat în altă parte. Ei, și mai un lucru interesant, am văzut faptul că Barcelona a folosit până acum 13 perechi de fundași centrali în acest sezon, adică 13 formule a perechi de fundași centrali în acest sezon. Asta e datorită accidentărilor, datorită repoziționărilor pe care le-au făcut în echipă. E foarte greu, de asta mi se pare o echipă care se apără mult mai slab, e mult mai vulnerabilă față de alte momente. Și mi se pare un alt lucru interesant, Messi în Champions League are împotriva germanilor date cele mai multe goluri, 12, împotriva englezilor are 8, împotriva italienilor are 5 și apoi ucrainienii, francezii vin cu alte 5. Dar în orice caz, cu nemții a marcat de 12 ori și pare să fie un lucru care să-i convine, dar în tur cel puțin n-a arătat nimic. Da, trebuie să scazi din aceste goluri, alea pe care le-a dat lui Bayer Leverkusen, care a făcut figurație, nu știu, 7-0 sau cât au pierdut un meci, așa că putem să scădem liniștit meciul ăla și să luăm numai celălalt în considerare. Însă așa cum spuneai, Călin, cu Bartra și Piqué, ei au practic o pereche de fundași central improvizată, pentru că titulare ar fi Puyol și cu Mascherano, care știm că vor lipsi. Așa că e o problemă. Dacă Bayern se străduie astăzi seară să joace puțin pe atac și să țină mingea în față, adică să nu lase Barcelona să vină peste ei, am putea să vedem și un rezultat mai puțin scontat de suporterii catalani, pentru că Bayern este în stare să câștige acolo. Mai ales că amicul nostru comun cu Andy, Robben, este titular dat în formația de asta. Ăsta ar putea să elimine pe Bayern, Robben. Până acum a făcut-o sezonul ăsta, da? Mi-a plăcut oricum declarația lui Jurgen Klopp aseară după meciul pe care a adus calificarea lui Dortmund. Managerul înainte sau după ce s-a luat la bătaie? După meci, a spus: nu contează dacă vom juca împotriva lui Bayern sau Barcelona în finală, nu o să fim favoriți. Deci omul e realist. Știe exact ce urmează. Nu s-a îmbătat foarte mult după victoria de aseară. Pare genul, după calificarea de aseară. Pare genul care pune la punct toate detaliile. Ce vedem noi aici. Nu-i ca Neanicu. Neanicu n-a crezut nici în ultima clipă că îl vor împușca, nici când îl puseseră la zid. Klopp știe ce l-așteaptă în finala cu Bayern. Da, și un alt lucru interesant care a respirat în zilele astea legat de Barcelona este faptul că în 2011, atunci când Ibrahimović a făcut mutarea de la Barcelona la Milan, Barcelona putea să-l includă pe Pirlo în tranzacția făcută cu AC Milan și într-un final au preferat banii, ceea ce ne spune Dumnezeule când vedem ce sezoane a avut Pirlo la Juventus după plecarea de la Milan, ne dă seama că putea să fie acolo într-un mijloc de teren cu Xavi, cu Iniesta. Dacă l-adăugai pe Pirlo, Barcelona chiar putea să arate total extraterestru la moment. Tare mie că nu s-ar fi înțeles cu Xavi. Deși Pirlo pare băiat bun așa. Să ne luăm înainte evenimentelor, avem posibilitatea sâmbătă, dacă va fi cazul ca Bayern să se califice în finală, să vedem o repetiție generală, pentru că sâmbătă de la ora 19:30 ora României, la Dortmund, are loc derbiul campionatului dintre Borussia Dortmund și Bayern München. Și despre acest eveniment a fost întrebat așa de ziariști Jurgen Klopp. Și el spunea că nu exclude ca atât Dortmund cât și Bayern München să prezintă în aceste meciuri niște echipe aflate în rotație, adică nu neapărat primii titulari, pentru că în campionat meciul acesta nu mai are absolut nicio importanță de clasament, iar pe de altă parte pregătirile, dacă se califică și Bayern, vor începe cu siguranță în
ultimul, în minutul următor finalei. Eu zic 6. M-am hotărât. Da. 6. Exagerez, Andy. Probabil. Da, da, eu vă spun că asta mi-aș dori. Eu cred că Bayern o să se mulțumească și cu un gol marcat de seară. Barcelona chiar ar putea să bată. Dar nu mă mulțumesc eu. Adică vreau să cred. Te cred, dar cred că nu o să forțeze atât de mult Bayern München. Nu se asigure că sunt în primul rând, eu știu, precauți, că nu li se întâmplă o nefăcută, să nu vină ăștia tăvăluc peste ei și să dea două goluri rapid. O să fie mult mai atenți. Nu cred, nu prea văd să se urce peste Barcelona ca să dea două goluri și să încheie foarte repede partida. Deși, dacă e să te uiți la ce înseamnă defensiv Barcelona acum, cam asta ar trebui să fie strategia. Să le spună să-i atace, să dea două goluri, că 6 nu o să dea ăia niciodată, 7 mai exact. Eu cred că vor înscrie cel puțin de două ori în seara asta cei de la Bayern München. No, eu cred că dacă marchează un gol sunt liniștiți că nu mai primesc 5. Dar lasă-i să nu se liniștească, 6. Vreau să văd și eu mai multe goluri. Mă uit la finală și degeaba. Eu zic că nu o să se liniștească. Mă gândesc la meciul cu Real Madrid, în care tot așa au stat călare pe Real până la penaltiuri. Adică tot ce se poate, oricum, din ce am văzut și pe statistică individuală, Thomas Müller este într-adevăr un jucător determinant de seară, chiar sunt curios să văd cum se va comporta, pentru că el e implicat direct în 55% din golurile lui Bayern în fazele eliminatorii din Champions League, adică după ce am trecut de faza grupelor. E într-adevăr jucătorul care poate să aducă liniștea pentru ei. Se pare că Mandzukic o să fie înapoi după meciul de suspendare pe care l-a avut de Ispă și ar putea să înlocuiască pe Mario Gomez. Ce știi, Gheorghe? Nu că s-ar putea, așa este. Este anunțată formația fără o singură schimbare. Mandzukic în locul lui Gomez. La închez, nu e ca Neapiții, că Neapiții nu anunță niciodată echipa. O anunță cu 5 minute înainte ca să nu își dea seama adversarul ce vrea el să facă acolo. Și să nu treacă băieții prin emoții prea mari. Da, da. Și să nu-i ceară Vica pensie alimentară mai din timp. Pentru asta o ține. Uite, adică mai e o chestie aici care trebuie neapărat să o aduc în discuție. Uite, în mai multe organe mass media s-a spus astăzi că Deco, da, vă amintiți de el, până în anul 2008 jucător la Barcelona, nu s-a lăsat de un obicei mai vechi și a fost găsit dopat. Ei, dacă leg toată treaba asta cu procesul lui Eufemio Fuentes și cu faptul că până la urmă n-am aflat cine sunt cei 200 de alții decât cicliști care s-au folosit de serviciile marelui doctor, iată că se ridică niște semne de întrebare, sau? Eu pot să vă spun cine nu e, de pildă. Cine n-a avut treabă cu doctorul Fuentes. Hănescu. Ăsta nu bate pe nimeni, deci n-ai cum. Precis, nu se dopează. Dar în rest, nu bag mâna în foc pentru nimeni. Nu, dar erau câtva o discuție că parcă prestațiile echipelor fruntașe din Spania au mai scăzut în ultima vreme ca valoare, nu știu ce, nici pregătirea fizică nu mai este ca înainte, dacă etc. Nu vreau să insinuez nimic, dar o legătură este ușor de făcut. Ioan Iliescu o fi având legătură, că văd că merge perfect la 83 de ani. Dar nu fuge. Transfuzie. No, păi da, n-a avut nevoie, din păcate pentru noi, să fugă. Noi ne-am fi dorit să-l vedem fugind, dar n-apucăm. Pare pregătit. Poate să fie rețeta succesului lui Ion Iliescu în faptul că nu are copii. Ăștia te adună cu griji. Munca de partid e grea, fraților, nu e așa simplu și solicită și... La nivelul muncii de partid apar dificultăți specifice acestui demers unilateral și... Da, oricum, cred că dacă e să ne mai uităm la ceva pentru de seară, la meciul pe care l-avem de urmărit, cred că remarcăm faptul că Messi are 8 goluri marcate până acum în competiție, Müller are 7, iar când vine vorba de pase de gol date, Xavi are 4, Schweinsteiger are și el 4, împreună cu Lam, la fel 4 pase de gol. Sunt oamenii care au contat sau au apărut cel mai mult. Dar, în orice caz, voi vorbiți de Robben, că este un om care ar putea să duce Bayern München de râpă, dar este al doilea jucător după Schweinsteiger ca și note obținute în acest sezon de... Da, nu știu ce s-a întâmplat. Chiar nu realizez ce a făcut Heinkes. Cred că i-a făcut operație de schimbare
la creier ceva, nu știu, măcar două, trei sinapse tot au fost înlocuite. Da, știm un lucru, e un jucător excepțional. Dacă el se poate dedica jocului ăla 90 de minute, într-adevăr, e un jucător care poate să conteze foarte mult pentru echipă, pentru că are talent, are într-adevăr calități care pot să scoată adversari din joc, poate să dribleze foarte bine și pe spații scurte și să marcheze în orice moment. Problemele lui apar atunci când nu judecă foarte bine în interesul echipei anumite faze și se duce el cu egoismul lui sau nu mai scoate cu echipieri din joc pentru faptul că se duce pe lângă ei, un lucru inadmisibil în fotbalul modern. N-ai voie niciodată să te duci cu mingea înspre un coechipier al tău, trebuie să te pasezi. Păia ce caut acolo? Sigur, exact, ei trebuie să fie în altă parte, nu Robert. El așa gândește. Domnilor, vă mulțumesc. Trebuie să ieșim. Ei, uite că mai aveam o știre, Andy, care se potrivește la emisiunea noastră. Uite că am un probabil că nu numai cei mai în vârstă și voi care sunteți mai tineri ați văzut filme din serialul Derrick. Sau nu vă spune nimic. Ba da, am auzit, dar nu știu dacă am văzut ceva. Călin, tu ai văzut ceva? Detectiv, era vorba de exact, un detectiv. Exact, uite, uite că după, astăzi aduce Bild în discuție că acest comisar, acest inspector șef, Derrick, numele de actor este Horst Tappert, a murit de câțiva ani, cu 4 ani în urmă, a fost un membru al regimentului SS Cap de Mort, și a participat în Rusia la război până în 1943, a fost prezent la Marea Bătălie de la Harkov și așa mai departe și practic toți își pun acum cenușe în cap pentru că omul ăsta a fost adulat, filmele lui au fost prezentate în 140 de țări din lume, în Germania a primit cele mai înalte onoruri. Iar, după câte știți, în ultimii ani, tot ce a fost legătură cu războiul, cu SS-ul și așa mai departe, a fost condamnat și oamenii s-au depărtat pe cât posibil de aceste persoane. Este o senzație, practic, această descoperire care a fost făcută publică astăzi în mass media. Da, nu e nimic de mirare, pentru că și la britanici, într-adevăr, până și Jimmy Savile, care a fost făcut sir de către regina Angliei, s-a dovedit că era vorba de un molestator de copii. Deci lucruri de genul ăsta se întâmplă. Și la noi s-a dovedit că toți cei care au condus țara după decembrie 89 au fost securiști. Ok, domnule, haideți că trebuie să ieșim. Mulțumesc mult pentru ajutor, ne auzim mâine, poimine. La final să vă dedicăm o piesă de 1 mai, una din repertoriul tovarășilor Fidel și Ce. Să aveți o zi bună. La revedere. La revedere.